Sistemul circulator cuprinde sistemul cardiovascular și sistemul limfatic. Sistemul cardiovascular este alcătuit din inimă și vase de sânge. Inima este localizată în cavitatea toracică, în spatele sternului, între cei doi plămâni, deasupra diafragmei, cu vârful îndreptat spre partea stângă. Cântărește circa 300 de grame, mărime aproximativ egală cu cea a pumnului drept al unui adult. Inima are forma unui cont urtit, cu baza orientată în sus. Este un organ musculos, cavitar, tetracameral, care funcționează asemenea unei pompe duble. Învelișul extern al inimii este reprezentat de pericard. Acesta are forma și structura unui sac dublu. Peretele inimii este reprezentat de 3 straturi concentrice: epicard, miocard și endocard. Epicardul este situat sub pericard. Miocardul este mușchiul inimii, alcătuit din țesut muscular striat de tip cardiac. Miocardul atrial este mai subțire față de cel ventricular, datorită forței necesare ventriculelor pentru a pompa volumul mare de sânge în artere. Printre celulele miocardice propriu-zise sunt prezente și celule miocardice modificate, embrionare, care alcătuiesc țesutul nodal. Celulele acestui țesut generează și transmit influxuri nervoase, determinând astfel automatismul inimii. Poate v-ați întrebat cum este posibil ca inima să funcționeze și în afara organismului, de exemplu în cazul transplantului. Acest lucru este posibil tocmai datorită țesutului nodal, care generează propriile impulsuri, astfel încât inima își continuă activitatea. Proprietățile miocardului sunt ritmicitatea, conductibilitatea, excitabilitatea și contractilitatea. Ritmicitatea sau automatismul reprezintă proprietatea miocardului de a genera spontan stimul cu caracter ritmic, stimul produs de țesutul nodal. Conductibilitatea este proprietatea miocardului de a conduce influxurile nervoase generate în tot cordul. Excitabilitatea este proprietatea miocardului de a răspunde la stimul prin contracție. Contractilitatea reprezintă proprietatea miocardului care se realizează cu consum de energie ce necesită prezența oxigenului. Necesarul de oxigen miocardic este de 25-30 ml per minut, la o greutate a inimii de 250-300 de grame. Spre deosebire de țesutul striat scheletic, miocardul nu deține rezerve de oxigen. Endocardul căptușește cămăruțele inimii, dar participă și la formarea valvelor atrioventriculare și ale celor semilunare. Endocardul se continuă în artere, sub denumirea de endoteliu. Cele 4 cămăruțe ale inimii sunt 2 atrii, atrul stâng și atrul drept, și 2 ventricule, ventriculul stâng și ventriculul drept. În atrul stâng se deschid cele 4 vene pulmonare, care aduc sânge oxigenat de la plămâni. În atrul drept se deschid vena cavă superioară, care colectează sânge neoxigenat din partea superioară a corpului, și vena cavă inferioară, care colectează sânge neoxigenat din partea inferioară a corpului. Ventriculele reprezintă cămăruțele de origine pentru cele 2 mari artere ale corpului: ventriculul stâng pentru artera aortă, care transportă sânge oxigenat în corp, și ventriculul drept pentru trunchiul pulmonar, care transportă sânge neoxigenat la plămâni. Atriile comunică cu ventriculele prin orificiile atrioventriculare prevăzute cu valve, valva tricuspidă în partea dreaptă și valva bicuspidă sau mitrală în partea stângă. Valvele sunt fixate de peretele ventriculelor prin corzi tendinoase, imprimând circulației sângelui în inimă în sens unic. Atrii-ventricule. Jumătatea stângă a inimii conține sânge oxigenat, iar jumătatea dreaptă sânge neoxigenat. Vascularizația inimii este asigurată de sistemul coronar, constituit din 2 artere coronare, capilare coronare și vene coronare. Cele 2 artere coronare, dreaptă și stângă, provin din porțiunea de origine a aortei.
În cazul în care ramificațiile arterelor coronare sunt obstrucționate de un cheag de sânge, are loc necroza porțiunii corespunzătoare a miocardului, survenind astfel infarctul miocardic. Capilarele coronare sunt interpuse între artere și vene coronare. Venele coronare colectează sângele neoxigenat ce este deversat în atriul drept. V-ați pus vreodată întrebarea cam ce lungime au vasele din organismul uman? Toate vasele sanguine puse cap la cap ar avea o lungime de peste 96.000 de kilometri, ceea ce reprezintă mai mult decât dublul circumferinței Pământului la ecuator. Arterele sunt vasele sanguine care își-au originea la nivelul inimii. În structura arterelor mari predomină țesutul conjunctiv elastic, iar în structura arterelor mici și a arteriolelor predomină fibrele musculare. Cele două mari artere ale corpului uman sunt artera aortă și trunchiul pulmonar. Artera aortă își are originea în ventriculul stâng și transportă sânge oxigenat în tot corpul. Este cea mai mare arteră din organismul uman. Înainte de a părăsi inima, din ea se desprind cele două artere coronare. În afara inimii, formează cârja sau crosa aortică, din care se desprind ramificații, ce irigă capul, gâtul, membrele superioare, după care străbate toracele și abdomenul, dând ramificații pentru esofag, bronhi, stomac, ficat, splină, pancreas, intestin subțire, intestin gros, rinichi, organe genitale. Prin bifurcarea arterei aorte la nivelul bazinului, se formează două mari artere care pătrund în cele două membre inferioare. Trunchiul pulmonar își are originea în ventriculul drept. El transportă sânge neoxigenat la plămâni, iar la ieșirea din inimă se bifurcă dând cele două artere pulmonare, dreaptă și stângă. La baza celor două artere mari, aortă și trunchi pulmonar, sunt prezente valvulele semilunare, numite și sigmoide, care nu permit sângelui ajuns în artere să se întoarcă în ventricule. Cele mai mici artere se numesc arteriole, acestea continuându-se cu capilarele arteriale. Capilarele sunt cele mai mici vase sanguine, având o lungime de aproximativ 0,5 mm și un diametru cuprins între 5-20 microni. Capilarele sunt de 50 de ori mai subțiri decât firul de păr. Lungimea totală a capilarelor dintr-un corp este de aproximativ 2500 de kilometri. Peretele lor este alcătuit dintr-un singur rând de celule. Capilarele formează adevărată rețea, interpusă între artere și vene. Capilarele arteriale reprezintă o continuare a arteriolelor, iar capilarele venoase se continuă cu venulele. La punctul de origine al capilarelor se găsesc sfinctere, cu rol de reglare a cantității de sânge care pătrunde în capilare. Venele au pereții mai subțiri și mai puțin elastici comparativ cu cei arteriali. Venele situate sub nivelul inimii prezintă la nivelul endoteliului valvulele semilunare, care favorizează circulația sângelui în sens opus gravitației. Venele mari din corpul uman sunt două vene cave și 4 vene pulmonare. Cele două vene cave, superioară și inferioară, se deschid în atriul drept. Ele aduc sânge neoxigenat din tot corpul. Vena cavă superioară colectează sângele venos de la nivelul capului, gâtului și membrelor superioare. Vena cavă inferioară colectează sângele venos de la nivelul membrelor inferioare și de la organele abdominale și toracice. Cele 4 vene pulmonare se deschid în atriul stâng și aduc de la plămâni sânge oxigenat.